și ție îți este dor de ceva sau de cineva drag. Sunt Rodica Lazar, sunt actriță și zilele astea mi-este dor mai ales să-mi îmbrățișez prietenii. Mi-este dor, desigur, să fiu pe un platou de filmare, să am spectacol la teatru, să-mi îmbrățișez colegii înainte de spectacol și să ne urăm baftă. Mi-e dor să-l văd și să-l îmbrățișez pe tata, pe fratele meu, pe nepoții mei. Îmi e dor să stau cu prietenii la o terasă. Mi-e dor să mă plimb liniștită într-o piață plină de oameni. Și deși mi-este dor de toate lucrurile astea, stau acasă. Stau acasă. Sper că întâmplarea nefericită pe care o trăiește lumea zilele astea va trece cât mai curând și sper că ne vom putea întoarce la ceva cât mai apropiat de viața pe care o știam. Stați acasă, stați sănătoși! De sărbători aducem toate gândurile și dorurile împreună. Pentru că, unu, suntem